horoscopul zilei de azi. Horoscopul zilei, Berbec. Astăzi înotați cumva împotriva curentului, mergeți invers față de ceilalți sau față de evenimente. Comunicarea este la pământ, mai ales în domeniul profesional. Nimeni nu vorbește aceeași limbă ca și voi. Vă găsiți în situații extrem de neplăcute și vă doriți pur și simplu să dispăreți. Fiind însă imposibil, trebuie să găsiți resursele necesare pentru a trece cu bine de această zi nebună, pentru a rezolva problemele care apar. Liniștea căminului vă poate fi un aliat de nădejde în a vă reveni la o stare de spirit normală. Dacă și partenerul manifestă înțelegere și compasiune și este alături de voi, atunci totul este în regulă. Taur. Vă revine optimismul și sunteți capabili să vedeți lucrurile ceva mai clar ca ieri. Ceața se ridică și perspectivele se limpezesc, așa încât se poate ca totul să fie mult mai ușor de rezolvat, iar deciziile mult mai simplu de adoptat. Relaționați mult mai bine, atât cu partenerii de lucru, cât și cu membrii familiei. O comunicare eficientă poate fi extrem de folositoare. Reușiți să duceți la bun sfârșit o serie de proiecte, începute de mai multă vreme, ceea ce vă însuflețește și mai mult. Vedeți deci că totul trece, atât bune cât și rele. Trebuie doar puțină răbdare și apel la resursele interioare de rezervă, ca să treceți peste anumite momente ceva mai dificile. Gemeni. Azi aveți o predilecție crescută pentru spiritualitate, pentru misticism, pentru ceea ce este ieșit din sfera normalului chiar. Vi se pare interesant să știți ceva filosofic, care să vă pună pe gânduri și să vă facă să reflectați la chestiuni existențiale. Totuși, nu exagerați pe această pantă, raportați-vă la realitatea înconjurătoare. Și pentru că vorbim de realitate, s-ar putea ca sarcinile de la locul de muncă să fie ceva mai multe și mai încurcate ca de obicei. Sau poate că deoarece vă gândiți la altceva, vă este mai greu să vă concentrați așa cum trebuie asupra lor. Ar fi bine să faceți un efort, căci nu vă doriți probleme la serviciu. Rac. Se creează tot felul de oportunități de care ar trebui să țineți seama și să le fructificați la maxim. Cred că nu vă așteptați la câștiguri fără să puneți osul la treabă. Așa că dacă ocaziile apar de niciunde, măcar faceți eforturi și folosiți-vă de ele așa cum trebuie. Aveți grijă că se pot crea tensiuni în familie, mai ales din cauza neimplicării serioase în anumite proiecte deja planificate. Nu tratați nimic cu indiferență, s-ar putea să pierdeți foarte mult. O anumită persoană din viața voastră vă ridică provocări de care nu aveți nevoie. Totuși nu veți reuși să vă eschivați, așa că ar fi bine să vă pregătiți sufletește pentru a face față. Leu. Trebuie să investiți în educație, în perfecționarea voastră. Dacă deja aveți o clarificare, poate că ar fi bine să vă gândiți la un upgrade pentru a vă pune la punct cu noutățile din domeniu. Dacă încă studiați, gândiți-vă la ce noi oportunități vă pot oferi studiile și nu ezitați să acționați în acele direcții. De fapt, să vă decideți pentru cea mai bună dintre ele și apoi să acționați, căci cine fuge după mai mulți iepuri nu va prinde niciunul. S-ar putea să primiți și niște oferte de muncă sau ceva vești care să vă dea speranță că meritele voastre pentru implicare din ultima perioadă vor fi în final recunoscute. Aveți grijă de sănătate, faceți mai mult sport, dar și odihniți-vă suficient. Fecioară. Este o ocazie extrem de propice pentru a reînnoi vechi legături de prietenie sau de a pune bazele altor noi. Lăsați-vă incluși în conversații, interveniți cu propriile idei, lansați noi subiecte de discuție, stimulați-i pe ceilalți să-și expună propriile puncte de vedere. Aveți ocazia să aflați multe lucruri interesante și foarte folositoare pe viitor. Familia vă solicită de asemenea o atenție ceva mai sporită. Este posibil să apară vreo problemă de sănătate a unui dintre apropiați, care să vă dea ceva bătăi de cap în perioada următoare. Și juniorii vor solicita un plus de atenție din partea voastră. Nu aveți voie să dați înapoi de la provocările care vă sunt puse în față din această direcție. Balanță. Nu este cazul să vă etalați astăzi predilecția pentru solitudine. De altfel, asta este mai mult la nivel declarativ, deoarece nu aveți deloc intenția să vă retrageți într-un colț, rupți de restul lumii.
Din potrivă, vă doriți să fiți în mijlocul acțiunii, să observați, să analizați și să criticați. Dacă vă găsiți în situația de a nu ști ce să faceți în continuare, poate ar trebui să vă gândiți inclusiv la ajutor profesionist, dacă simple discuții cu prietenii cei mai intimi vă lasă în continuare fără răspunsurile pe care le căutați. Persoanele mai în vârstă sunt foarte susceptibile, de aceea în relațiile cu aceștia poate ar fi bine să nu fiți chiar atât de direcți, ci să le menajați sentimentele. Scorpion. Astăzi mai mult ca oricând doriți să vă etalați calitățile de lider, să arătați lumii de ce sunteți în stare și nu doar atât. Ce sunteți dispuși să treceți de la convențional la neconvențional, doriți să spargeți tiparele, să faceți ceva absolut deosebit. Nu depășiți însă anumite limite ale bunului simț și nu ignorați sfaturile colaboratorilor apropiați. Poate nu degeaba vă avertizează asupra potențialelor riscuri și consecințe ce ar putea să apară în urma unor decizii luate sub impuls. În plus, veți lucra și în continuare cu aceste persoane, așa că veți avea numai de pierdut dacă veți alege să ignorați. Săgetător. Atenție la partea de finanțe zilele acestea. Sunteți predispuși să faceți cheltuieli mari pentru că doriți să tratați regește membrii familiei, însă astfel ați putea să depășiți suma de care dispuneți dacă nu sunteți atenți. Aveți nevoie de o nouă confirmare a dragostei lor și sperați că o veți obține astfel, dar s-ar putea să fie o amăgire, nu fiți însă lichipsuiți, pentru că această strategie are efect de bumerang. Se poate întoarce împotriva voastră cât de curând. Așteptările din acest punct de vedere vor fi din ce în ce mai mari, iar dacă nu le veți susține, tot voi veți ieși în pierdere. Se poate să vă răsfățați apropiații, doar că în limitele unui buget decent. Capricorn. Încă încercați să vă reveniți după o zi nu prea reușită. Astăzi însă s-ar putea să aveți parte de surprize, o călătorie neașteptată, o invitație la vreun eveniment, noutăți despre ceva care vă interesează. Surprizele s-ar putea să apară însă și în legătură cu persoane pe care le cunoașteți de mai multă vreme și care v-ar putea dezamăgi. Trebuie să vă păstrați obiectivitatea și să vedeți exact care vă sunt prietenii adevărați. Aplicați-vă asupra studiului, citiți, consultați materiale noi, documentați-vă și veți vedea că pe măsură ce reușiți să găsiți soluții problemelor care vă frământă, se restabilește și tonusul. Vărsător. Astrele creează astăzi cadrul favorabil pentru a face ceva schimbări în familie și în casă, dar și în plan profesional. Puteți ajunge până la a vă schimba locul de muncă dacă voi considerați benefic acest lucru. Nu vă agățați totuși de lucruri imposibile, căci veți fi dezamăgit. Faceți planuri realiste, pentru că fanteziile vă pot deziluziona profund, aducându-vă în pragul depresiei. Concentrați-vă pe cât posibil pe ceea ce ați putea face repede și bine. Lucrurile care se finalizează la modul fericit, în timp mai scurt, au un impact benefic asupra personalității voastre și vă dau imboldul necesar pentru a merge mai departe. Pești. Aveți toate șansele ca în următoarele zile să cunoașteți iubirea vieții voastre, să primiți vești îmbucurătoare sau să aveți parte, în cazul celor căsătoriți, de ceva foarte special cu partenerul de viață. Dragostea și voia bună plutesc în aer și anunță vremuri excelente, cu trăiri pozitive și optimism din plin. Lucrați în continuare la îmbunătățirea abilităților de socializare care vă pot aduce cunoștințe noi, ce pot influența în mod pozitiv activitatea dumneavoastră o perioadă mai lungă de timp de acum înainte. Inițiați discuții cu partenerii de lucru, căci feedback-ul ar putea să fie cu adevărat extrem de productiv. Horoscop zilnic.